fiind vorba despre Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice, aflându-mă și eu în aceeași categorie, cu această ocazie zic foarte multă sănătate și la mulți ani la toate persoanele vârstnice. Aflându-mă în calitate de străbunic, vă rog să mă iertați că o să recit de pe scaun. Acum nu știu dacă e cazul să fac eu autocritică sau să-mi fac asistența, dar poezia precis nu este pe în asentimentul tuturor pentru anumite nuanțe cu care poate eu să fie de acord. Dar o să mă critice și nu mă supăr pentru asta. Poezia, sigur că se adresează în primul rând celor din categoria mea. Așa că o să fie în contrast cu punctele celelalte care urmează, care sunt pentru divertisment, pentru relaxare, cu mai mult optimism. Poezia este intitulată Se nasc, se spulberă speranțe. Mă bucur că încă trăiesc și că mi-am rezervat o stea pe care noaptea o pândesc, ascuns, discret, după perdea. Mă mir că mai primesc un ban, răsplata muncii de o viață și ca un iscusit băcan fac achiziții ieftine în piață. Cu zeci de griji viața e vrodată, noi ne întâlnirăm iarăși după un an, dar mai săraci ca și altădată, pe plaiul preistoric și în Leoan. A mai venit poetul melancolic, aflat acum și el în ananchie, ce zugrăvește lumea într-un ton bucolic și-și poartă bulgărul de vise în spinare, ca micul scarabeus prin pustie. Destui vor părăsi aceste plaie, iar cei ce aici o să rămână vor auzi ca în Babilon necunoscute graiuri, tăine și de ei și de limba română. Sunt mândru că mai am o țară ce nu s-a destrămat de tot, dar trist ca Teba poate să dispară pe frontul declanșat al listelor de vot. La candidați cu zeci de alternanțe, de nu mai știi pe care să-l asculți, cu chiu se nasc, se spulberă speranțe. Ciuntită este astăzi dreptatea celor mulți. Vă mulțumesc că ați avut răbdare să ascultați și versurile mele, acum când îmi fac bagajul de plecare în cele mai îndepărtate stele. Fuiorul vieții într-una se va toarce, s-o răsuci un fir atât de lung, încât pe el din steamă voi întoarce, la marea judecată de apoi, la ziua, la zicerea sentinței, de vreme să ajung. Voi cei mai tineri, nu vă întristați, că până la steaua voastră mai aveți. La sfânta sănătate vă rugați, cu apă vie ochii vi spălați, în pragul fiecărei dimineți. Din întâiul brumăreri, la anul n-o să vin. Nici versuri melancolice nu scriu, că tot cu mână, abia dacă îl mai țin, iar îngerul de pază îmi șoptește, bătrâne, la culcare, pe noapte și târziu.